Și credincioșii din Banatul Montan au participat săptămâna aceasta la slujba pavecerniței mari, în cadrul căreia a fost citit canonul Sfântului Andrei Criteanul. Cu toții au ascultat exemplele de pocăință din Vechiul și Noul Testament, pe care le-au așezat la inimă pentru întreg postul păresimilor. La Catedrala Episcopală din Caransebeș, slujbele au fost săvârșite de Preasfințitul Părinte Lucian. La Catedrala Eparhială, în cele 4 zile din prima săptămână a postului mare, s-au rugat credincioși, elevi și profesori de la Seminarul Teologic Ortodox Episcop Ioan Popasu. Preasfințitul Părinte Lucian a săvârșit și astăzi slujba pavecerniței mari și a citit canonul Sfântului Andrei Criteanul. În fiecare seară, Preasfințitul Părinte Lucian a oficiat și slujba miezonopticii și a utreniei. În săptămâna canonului suntem chemați cu toții la pocăință, la umilință, la smerită cugetare și, bineînțeles, la mărturisirea păcatelor și împărtășirea cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos. La catedrala noastră din Caransebeș, în această săptămână binecuvântată, au fost prezenți foarte mulți credincioși împreună cu elevii seminariști. Cu toții ne-am rugat la acest canon de pocăință al Sfântului Andrei Criteanul, care s-a citit în cadrul pavecerniței mari. În fiecare zi, de luni până joi, împreună cu preoții catedralei noastre și împreună cu părinții consilieri, am slujit aici canonul de pocăință, pavecernița mare, dar și miezonoptica și utrenia, bucurându-ne duhovnicește că a venit perioada postului mare, o perioadă de bucurie duhovnicească, un urcuș spre învierea lui Hristos, care este și învierea noastră. Postul mare e într-adevăr foame și sete după Dumnezeu. Și cu cât înaintăm în această perioadă a postului mare, cu atât mai mult ne dăm seama că suntem mai aproape de Dumnezeu și mai departe de lumea aceasta și mai ales de păcatele veacului acestuia. Mâine, în Catedrala Episcopală, Preasfințitul Părinte Lucian va oficia Sfânta Liturghie a Darurilor Înainte Sfințite.